Da. Mulțumesc pentru invitație, în primul rând. Nu știu, întâlnirile acestea în care încercăm să căutăm, să ne plângem tot timpul de ce se întâmplă în turismul românesc, îmi provoacă fizic o durere. Și spun asta pentru că noi, marea majoritate a întâlnirilor, ne concentrăm pe probleme și nu pe soluții. Și asta probabil face să nu ieșim din vâltoarea asta, să nu ne concentrăm, știu eu, ne întâlnim 3 ore și hai să găsim o variantă, o soluție care să funcționeze. Noi tot dezbatem ce nu merge și nu găsim soluție la ceea ce nu merge. Și sigur că despre turismul românesc se discută foarte mult și se ajunge la concluzia că nu mergem din cauza că hotelurile sunt proaste, care, după părerea mea, e un clișeu care a devenit deja atât de mult vehiculat încât nu mai poți să-l combați. Probabil că dacă doamna Lungu ne spunea și cât a plătit în Milano, ajungeam la cel de-al doilea clișeu, că hotelurile din România sunt extrem de scumpe și că în România sunt cele mai scumpe hoteluri din Europa, ceea ce e absolut fals. Adică statistica de la Interstat, de la Eurostat, spune că prețurile medii la hotelurile din România sunt 53% din media europeană, dar noi vehiculăm același clișeu că noi avem hoteluri foarte scumpe și foarte proaste. Și asta cred că e o lipsă de încredere. Și sigur că asta nu împiedică faptul că noi trebuie să investim în hoteluri și cred că tema anului 2023 ar trebui să fie investițiile. Și dacă ar fi să cerem în sfârșit ajutor de la statul ăsta, noi ar trebui să cerem să ne ajute să investim. Sunt de acord cu colegul meu care spune că partea asta de vouchere deja e răsuflată și că nu aduce lucruri prea bune nici pentru turiști și nici pentru industrie. Deși a fost mult timp cerut de către noi, cei din mediul asociativ din turism, cred că ar trebui să trecem la nivelul următor și să stimulăm pe cei care investesc. Acum și eu sunt mare fan al cifrelor și la fel ca și Cristi îmi place să urmăresc cifrele. Și într-adevăr cifra de 1.581.000 de turiști străini care au venit în România anul trecut e mică. Eram undeva la 3 milioane în 2018. 2.638 în 2019. Da, și 2.700.000 în 2019. Și ceea ce mă miră este faptul că nu avem puterea să ne asumăm un obiectiv în acest sens. Să spunem, domnule, eu dacă aș fi în locul doamnei Lungu sau în locul ministrului, aș zice, hai să ne asumăm obiectiv, România 2025, 4 milioane de turiști străini. Asta ar fi farul spre care ne îndreptăm. Și de aici toate politicile în subsidiar s-ar conforma. Da, vrei 4 milioane de turiști în 2025, adică crești de la 1.600 la 4, cum faci asta? Păi alocând bugetul X, investind atâta, pregătind atâția oameni. Totul s-ar duce în direcția aceea. Dar asta înseamnă o sumare și, din păcate, politicienii români nu-și asumă astfel de cifre, pentru că știu că realitatea, la un moment dat, vor trebui să dea piept cu realitatea. Dom'le, dacă eu spun că o să fac 4 milioane și nu o să fac, ce se întâmplă? Și atunci ne punem obiective foarte îndepărtate, pe care nu avem cum să le controlăm sau să uită până la momentul respectiv. Deci, în momentul în care noi, în privat, așa lucrăm, avem bugete, avem obiective. Dom'le, la anul trebuie să faci cifra asta, dacă nu o faci, pleci. Cam așa e în corporații. Am vrea să vedem același lucru și în asumarea publică. Și nu spun de doamna Lungu, spun în general de autorități. Noi, în schimb, sectorul privat, ar trebui să fim acolo, lângă ei, să susținem realizarea celor cifre. Pentru că altfel vom dezbate încă 33 de ani, cum am dezbătut ultimii 33 de ani, aceleași lucruri, o să mai bem o bere, o să ne prietenim între noi, dar rezultatele tot nu o să vină. Și fără pragmatism nu faci nimic. Toată lumea spune, avem o țară frumoasă, avem resurse. Problema e ce faci cu ele. Spunea secretarul general al Organizației Mondiale a Turismului că degeaba ai resurse dacă nu faci nimic cu ele. Și se referea explicit la România în 2018. Explicit la România spunea asta. Au mai trecut 5 ani, suntem în aceeași situație. Ce rămâne de făcut? Tot vorbeam de soluții. Eu cred că asumarea unui astfel de obiectiv public ne-ar duce pe toți, ar converge puțin eforturile noastre să ajungem acolo.
cred că fără această asumare nu o să reușim niciodată, în ciuda intențiilor bune. Sunt multe intenții bune. Hai să facem brand de țară, hai să stimulăm incoming-ul. Intenții bune, dar nematerializate în ceva pragmatic. Și, sincer, am obosit și noi. Am obosit și noi, cei din turism. Și lucrul cel mai trist poate e faptul că nu vin generații noi care să ne înlocuiască pe noi. Adică lumea nu se mai implică. S-a pierdut acea speranță că se poate face ceva. Și nu mai zice, degeaba ne chemați la întâlniri, degeaba încercați să ne atrageți în structurile patronale, să lucrăm, pentru că nu mai avem speranță. Și ăsta e cel mai grav lucru care mi se poate întâmpla, să-ți pierzi speranța că și România poate să devină o țară turistică, cum a fost cândva. Să nu uitați că în anii 80-90, așa cum erau statisticile, în anii 80 România ajungea în top 10 în anumite criterii de turism la nivel mondial. Și acum suntem ultimii sau penultimii din Europa. Ce diferență! Și încă o dată, nu pentru că nu avem cu ce. Problema e că nu avem cu cine. Problema e că nu avem cu oameni specialiști asumați. Sunt foarte... Despre turism sau despre sex? Nu, despre turism. Am înțeles, gata. Încă nu mi-am pus întrebarea despre sex, dacă... Hai că el vin, dar mai știu. Da. Cred că suntem obligați să ne implicăm mai mult pentru a face ceva din sectorul ăsta și așteptăm provincia. Vă mulțumesc frumos, domnule.